Rară. Eu Mara moștenesc și Hans Măgarul, iar motanul, șorțul, vrei, nu vrei, știi, Mara e mult prea mică pentru trei. Mezinului, soarta lumea mare, tu ești mezinul, nu vezi asta oare? Cu bine, deci mă duc să mă aciniară, dar nu să stea de dragul tău omoară. Se întoarce tata în mormânt, vădând ce frați am și eu pe acest pământ. Ligioană, piei din fața mea pe loc, mănânci doar și folos, n-ai duși deloc. Ăsta mă căleașcă minunată, stă lângă rădăceac te râpul, tate, e redere. Și se ruptă, nu vedea cum la noi scăpea toate. Cum ne dai? Cu aerul vedeți ce faci? Îi place al toamnei aerului la soare, căci aici ai cui. Tu două scaune să pui. Ce pom e asta? Ce pom e asta? Nu mi-ascunde. Când eu te întreb, hai zi, răspunde. E un măr, într-adevăr, vă rog, plecate doar un măr. Frumoase? Frumoase mere. Frumoase mere. Născătoare. Pe rege pot să vin? Pe rege pot să mir, mă omoare. Sus. Sus, spune. Sus, maestatea sa. Sus, maestate. Maestatea sa vă vrea Vrea cu capul sus. Ciudat? Soldatul, vină încoace, ține ușor, hai, ține rochița. Ciudată casă, brațe are, ce se rotesc cu grabă mare. Soldatule? Soldatule, și ale cui sunt toate astea? O să-mi spui? E o mare, întrerătoare pietre, aruncând roțe dese, sunt robite praf făcute până ce făina iese. Vântul mâna astea aripi, ele pietrele să mâne, pe când noi de sus într-una deșertăm alsași de grâne. Să văd, vreau și eu praful ce rămâne. Ce albă e, ce moale și frumoasă făina asta, eu o știu de acasă. Am mult în palatul de creiasă, n-aș fi crezut că în veci, că undeva așa se face alba pudra mea. Prințesă, te înșeli acum, căci din făina ce o vezi, nu pudră este, pâine numai. Taci, soldat. Spune, Taci! Voie, cine ți-a fost dat ca să vorbești neîntrebat? Zi minunată și alba. Prințesă, mă Cam poveste, ca roșia mai dulce este. E tinere, îți mulțumesc, a fost un măr dumnezeiesc. Mâine ca să-ți fac plăcere, ce-i face rost de alte mere. Mai dulce măr ca în acest pom să-i afle nu în lume omul, mă rotun cum vă păiesc. Ți s-a oprit să ai păreri, vorbeai de grâne măcinate. Sunt cornul, maestate, Calești este gata schimbul. Într-adevăr, era și timpul. Prințesă, vino! Așa, pe spate, Ce vis, cel mai frumos din viața mea. În adevăr, nu mai cred abia. O, albă ca făina de pe tort. Prințesă dulce, nu te uit nici mort. Stăpâna, ce tot vorbești? Nu singur cine? Stai, visez povești. Ah, motanul m-a urmat și zău când vine să mă trag de păr. Au nimeni. Au nimeni pe motan, nu ia?
De ce stăpâne am furat ceva? Dacă sunt motan, cine să rămân? Pot oare să trăiesc fără stăpân? La moară ai un șoarece bătrân. Ce o să mănânci? Flămând oricine fiere. Eu singur n-am nimic și viața cere. Nici soarta una, soarta de câine, dar unde șoareci sunt mie și pâine. Văd 4 ochi mai bine decât 2. Să mergem împreună amândoi. De n-aș fi trist, aș râde și încă bine. Zău, pot să fac un mare drum din tine. Cum se-mi umpli capul mulți năzâni și eu nici nu știu ce am să mănânc. Dar ai dreptate, tu în felul tău, stăm amândoi oricum la fel de rău. Stai și jelești ziua trece, iată. Te-a năucit prințesa minunată. Ca om în cizme de-aș eu să-ți aduc, să nu mi-ar fi prea greu. Chiar poți să mergi, dar înlocuit rămân. Din inimă doresc doar să mă duc și pe prințesa ta să-ți aduc. Faci hal și de necaz că n-ai ce face. Na, ia-mi și sutucuri. Vino încoace. Te fac de lei și cavaler de soi. Putem vâna chiar șoareci amândoi. Că frații mă alungă ca pe un câine, prieten, dar măta nu mai rămâne. Îți jur că ți-un prieten stăpâne, mă întorc într-o clipită, stai și așteaptă și zău că te voi urui prin faptă. Iertare, Doamne, bună dimineața! Acum să-ți scoți cămașa, miboața. Hai, încălțările la rând. Dar totuși o să spunem, ce ai de gând? În apă iutești un conte care a fost prădat de hoți la drumul mare. Săriți! Vai, hoții, mare rege, stai! Ne-am nepăstuit pe conte, vai! Ce-i asta? Ce-i asta? Cine a putezat și cum? Să-i scrie regelui mărit în drum? O, maestate avutor, ce greu prădat a fost măritul conte al meu, crezând că să se scalde aici. E bine, prădat de hoți acum nu e rușine, că ce-ar mi-am luat și cai și straie și acum îngheață gorgoluț în baie. Săracul o să facă guturai, căci mai are nici cămașa strai. Înlătură iertare, maestate, din drum nimica nu ne va abate. Oricum e dovedit că în țara mea așa ceva se poate întâmpla. N-am poruncit eu bună rânduială? Iei și tu cuturaiul din greșeală. Atunci să-l îmbrăcăm. Grozav, prielnic sfat, poruncă dau. Grăbește-te, soldat, da, adu-i straie, pentru conte, flugări și straie sunt destule, colo în cufăr. Ce nume? Ce nume poartă? Ce nume poartă al tău? Ce nume poartă al tău, stăpân de viță? Nu cred că ți este cunoscut o niță. Ce nume și ce titlu? Ce nume știi? Ce titlu stă să poarte? Oh, sunt dintr-o țară de departe. Pe conte îl cheamă Claus de undeva și este domn în cele 4 vânturi, dar nu l-a plimbat în țara sa. Îmi duc neliniștitii de avânturi, să umblă peste țări, peste pământ. E până contele și plin de gânduri. Plăcute să străbat lumea lung și lași, eu la fel hotarele străbat. Și eu la fel. Acesta îi spunea. Acesta e contele de undeva, mă bucură, mi-ai spus alearsa. Oh, tată, să-l luăm cu noi, nu vrei? Dacă te luăm frumos așa ai căle, vai, contele a răcit la piept și tare, nu-i om acel ce milă de el n-are. Iubite domn, ai fost prădat, se vede. Mă bucură că pot să vă ajut, dar parcă undeva ne-am cunoscut. Stăpânul mai conte de undeva. Acum gândit am și eu tot așa. Ei, bine, conte Claus de undeva. Presimt că iarăși vei fi vesel foarte. Dar ne grăbim să mergem mai departe. Mă bucur mult, prințesă, bucuria e mare. Și tu, motane, unde vei rămâne? O iau pe urma hoților, stăpâne.
stropesc lui Ștefan comitatul? Oh, ce să duc, bărbate? Tu dai grea. Nu crezi că e timpul să înghițim ceva? Nevastă, dragă, taci, auleză, ludă, stăpânul cere tot mai multă trudă. Dar suntem singuri noi aici, vezi bine. Nu vorbești tu cu vorbe, nu vorbești tu cu vorbe, tu pe mine. Mânia lui pe această întinsă vatră ne schimbă starea dacă vrea de piatră. Așa ne trebuie niciun vrăjitor. Că de asta tare pasă lui, dă-i zoi. Îi folosim schimbați în stanăoare, țărani, fiind, o știe fiecare, bucatele îi aduce în mahabare. Vai, oameni buni, v-am speriat și rău, dar nici de cum eu n-am putut sta zău. Vreau doar să știu, vii cu bănar, am cui era în acesta minunat? Stăpân pe cât cu ochii în jur măsor, e marele cumplitul vrăjitor. Da, vrăjitorul, eu credeam așa că și al contelui de undeva. O, mare domn, te-ai săturat de viață, doar să-l auzi pe vrăjitor te îngreață. Te poate întinde pe o năsărie și nimici printr-o vrăjitorie, că vai te teme. Vai că dacă-i vine o toană, te poate te schimba pe loc în stană. Eu să mă tem din vrăjitor de fel, fiindcă ne teme e puternic el. Știm ce năpasta aduce oricui, o știm prea bine, suntem robii lui. Calașca regiului aici curând, iar de întreabă cu Liogorul este, că rog frumos să spuneți toate aceste, că se ale contelui de undeva și că adunați acum recolta sa. E dragă viața cu șovorul, doar un stăpân avem, e vrăjitorul. Dar nu schimbă lumea un cuvânt, e tot al vrăjitorului pământ. Bărbate, nimic care în asta, doar niște vorbe nu aduc năpasta. Îi spune regelui să-mi cer firește, am întrebat dacă binevoiește. Fiți veseli, oameni, regele e aici. Fiți veseli, oameni, regele e aici. Ștefan, ieșiți. N-am mai văzut asemenea lan. Ce spice! Și cum îi zice celui ce e stăpân peste tarla? Ia contelui de undeva. Conte, par puternic. Iubite conte, ești modest în lege când mi te poate pismui și un rege. Vă mulțumesc, țărani. Frumos elanul. Și acum la muncă iar cu tot elanul. E vremea să trezească și țăranul. N-ați mai scap deloc. Te pot scrie între turchi. La mijloc. La mijloc. N-ai să mai scap tu și N-ați mai scap tu și a treia oară. Te pot scrie spre ramuri bună oară. Te pot scrie seramul bună oară. Vă pedepsiți țăranii și soldații cei și-au trădat stăpânul peste mați. Auzi, să-i aducă un motan de nas. Cunoaște-l curând al morții ceas. Nu suntem copaci în zădar ai venicului, suntem vrăjitorii slugi. Suntem ai vrăjitorului slugi. Pădurea-i pierdută. Pădurea-i pierdută, că ce ne-a vrăjit? Și clara și frunza cu harul cumplit. Poate. Ce poate vrăjitorul să vă facă? De ce să întărească? Să întărească. Să întărească fiecare cracă, ca omul sau divina zău așa. Dar prin puterea lui putem umbla. De pe De pedeapsa lui să scap e greu. Este puternic, o știu bine eu. puterea vrăjit. Puterea vrăjimului pot să o despram să vă salvezi pe fiecare ea, pe coada mea, să nu mai pot să îndrept. Le întreabă regele, spuneți așa, suntem mai contelui de undeva. Ce agede? Ce agede, ce mătănel deștept, mă dau bătut, mă doare pentru el. Oricum, dar Vrea să ne scape. vrea să ne scape într-un fel, dar dacă ne-ar lăsa doar
vrăjitor în pace. Așa vom face. Așa vom face. Seama ea. Seama ea Se cere. se cere că-i marele vrăjitorului putere. Vai, tată, ce pădure minunată, aș face un popas aici îndată. Stai lângă mine, conte, haide, vii, o cântă Raul păsărele mici. Dar dacă ursul prin pădure trece și apoi pământul pentru tine e rece, să cercetezi cărare cu cărare, soldat, să nu-ți sălbatecele fiare. Ce zise? Ce zise Nină, și câtă pace, și aerul pădurii cât îmi place. A cui să fie însă? Un popas mi-ar place mult să fac aici un ceas. Suntem al contelui de undeva. Plăcut răspuns pentru urechea mea. O, conte, par puternic și bogat. Mă bate gândul că în al meu regat, cum sunt bătrân, s-ar ceri un conte brav și tinerel. Numai să-i placă și prințesei el. Iubite Claus, ți-ai venit în fire. A doborât prea multă fericire. Hei, vrăjitorule, de-ai curaj, sperată, oriunde date de afară. Eu sunt o vrăjitor, noi viu, întrăite, rășucem și practic facă frumos. Dar pălăria muțumană, nu-i voie, că-i scumpă și mi-am de ea nevoie. Intru la vrăjitorul grădină, să te prefacă în stala o jivină. Grădina asta unde-i? Știi tu unde? Căci vreau să-l fac mai vrăjitor. Răspunde! Ai ochii largi și frumos, nescut, vezi în cartea de mult de color. Iar vrăjitorul meu și nu s-a dus și n-a putut la el să ajungă în mine. Nu vinge de el în vrăjinățime. Eu drept să spun, eu plagă să fiu la acel vrăjitor. A trebuit să pun pe fugă. Ce fac? Eu suflu apă peste tând, când ar putea să mă ușor în munci. să pot cu mine Să pot cu mine aerul câmpie, ce duc în marea vămucii. De-ar putea atunci pe la încercării să nu mai fie sluga acel vrăjitor. și nu voi mai sluji. Și nu mai sluji, nu mă strigă, suflarea peste flori să se frifoi. Șurăbii mori, cârcave cu suflarea, să umple durevisă și de sare. Ți-e frică doar, ia-te o încercare, ia-te-mă sus, am un lurăș, mă rog, să poate-ți pare rău de boșorob. Slăbește-mă. Slăbește-mă, mătane, stau privind, ai dovedit-o în mai multe rânduri, că ai curat. M-am hotărât. M-am hotărât, îți voi te duci sus la castel la vrăjitor. N-ați pălăria, prinde-mă de... N-ați pălăria. Prinde-mă. Prinde-mă de coamă. Ești lung de încredere de mână seamă. Pe munte sus, la vrăjitor, pe el, se va răspunde lui Don Castel. În castel, da. În castel, da. Îți urez. Îți urez noroc. Eu iară și pădure fug pe loc. Când Cât de-am avut de moarte în este. și nu știu el. Cum vântul a venit să-mi dea de veste că morterul motărimii este, hai să mă așez o leacă în grădină și să-l aștept cu vestea lui să vină. Sunt cel mai mare vrăjitor și tot ce înjuri acum mi se supune negreșit să-mi bagheta numai. Sunt cel mai mare vrăjitor. Sunt cel mai mare vrăjitor și ud cât lumea ține. E o grădină. E o grădină minunată și-mi place. Nu spun glume. Oare sunt la vrăjitorul cel mai mare de pe lume? Să intri în grădina mea cu tezi, dar cine ești? Motanul, precum vezi. Cred că mă înțelege bună oară. În casa mea, motanul
cu tine, mi te am în gheară. Dar unde e? Dar unde e bagheta mea vrăjită? Am rătăcit vreuna nesfârșită și le întâlnesc după amar de drum pe cel mai mare vrăjitor acum. Mai mare. Mai mare peste tot ce spun mereu. Ca mine unul este în lume, eu. Sunt cel mai mare. Sunt cel mai mare, uită-te în jur, vezi lucruri, pietre, flori și toate în jur. Au fost obraznici oameni care odată călcat mi-o grădina fermecată. În veci nu ești. Un vic nu ești, Dimitri, în grădină, îl schimb pe ori și cine în jivină. O, mare vrăjitor, o meșter mare, dar eu sunt o jivină din născare. Poți, mare vrăjitor, să fi schimbând jivina în jivină? Nu, nici gând. Mai împlinește-mi o dorință și va apoi ce crezi de cuvință. Dorința îți spune. Dorința îți spune, scump e timpul meu. Eu, De adevăr? de adevăr ce am auzit mereu, că poți să te preschimbi în orice fiară. În ce mai vrea schimbat tu, bună oară? De nu ți-e greu, te-aș vrea schimbat în meu. Da, acesta era gândul meu. Costă și cel și n-am meștere ce spai m-am tras. Grozav a fost, nici că puteai mai bine. Și ce noroc n-aștepta pe mine. Mi-i dorința mea adâncă. Săraci așa mai puțin adâncă. Așa ceva nici n-am visat și asta. Ești cel mai mare rău din asta. Puteri mare, ce ochi, ce cap. Cum? Eu de ligioana asta nu mai scap? Dar oare să se schimbe ar putea mai sus și într-un cel să dea? Să te prefaci în ceva mic e greu. Nu zic că nu poți. Vreau să văd și atât. Uimit vei fi? Uimit vei fi din nou, numai decât. Un șorice. Un șoricel. Am fost la grădiniță, e doar un fleac, nu-i vrajă mai de viță. E curând numai ce văd cu ochii mei. Maria ta. Măria ta, motane, dacă vrei. Ce-i asta? Ce-i asta? Bagheta lui, săracul. Ce-am făcut cățiță de chitchici, eu m-am gândit la șoreci grași, rănuți. Mai mari găsești în mare ca în castel. Mare o văd, castelul nu-i de fel. Eu Eu moară cum e asta lumea toată, să coborâm prințesă deodată. Eu moară cum e alta lumea toată, să coborâm prințesă deodată. A fost acum un grozav palat, dar din greșeală moară l-am schimbat. De când spun când moară stă deodată, prințesa nu să fugă pentru asta. S-ai isprăvit cu vălul de mireasă, copila mea, să ne îndreptăm spre casă. N-ai să te faci nevastă de morar. E un mincinos, nemernic și sforar. Ba, pentru mine conte, ce-ai cu el? Ochiul văd un minunat castel. Iubite Claus, totul va fi bine, doar regele e supărat pe tine. Te rog să nu-ți pierzi firea și pe mine, să nu mă uiți. O să te uite îndată. Tu în caleașca mea n-ai stat vreodată. Noi nu te mai cunoaștem, se înțelege. Ai înșelat regatul și pe rege. Prințesa mea, vai, nu o să mai revăd. Claus, aici sunt eu și doar cu tine o să rămân mereu. E vrăjitor de lapte. E vrăjitorul mort, cântați, că cealaltă l-am prin strane preschimbat. Viața noastră a fost ca ciuma, trai de pietre blestemate, ce frumoasă e acum că trăim în libertate. Să mâncăm și să dansăm, să bem lapte, să bem vin, pe motan să lăudăm, să fii slobod puțin. Scăpați de vrăjitor și cântă-i lege, prin tine noi te vrem acum rege. Nu-i hotărârea voastră înțeleaptă. Vreți o jivină să vă grâmuiască? Vă închipuiți din asta ce o să iasă. Sunteți doar oameni se lasă de oameni grâmiți. Nu e jivine, i-a fost destul. Și ce poți face dacă, în locul vrăjitorului al trege, se cere acum pe tine te-am alege?
Castelul nostru e moara. Dar va ști că regele a fost morat. Prietene, Hotanul s-a și bine că de mine a ascultat. Hotanul mi-a fost bună slugă și tot ce a fost minciuna am părțit din rugă. Iar pe țăran făcut că am să strige cogorul zis și îmi stăpânește înăjitorul. La pe Ștefan Biedă doar moral, eu cum te l-a făcut, știți doar. Acum eu intru în covașa mea și voi ieși doar bine spre da. Acum